Bună seara, doamnelor, bună seara, domnilor, bine v-am regăsit. Suntem la emisiunea Tribuna Universitară și vă invit să rămâneți împreună cu noi. Astăzi vă vom prezenta Facultatea de Medicină, Farmacie și Medicină Dentară din cadrul Universității de Vest Vasile Goldiș din Arad. Alături de mine, la InfoTV, se află doamna profesor universitar dr. Liana Moș, decanul acestei facultăți. Bună seara și bine ați venit! Și doi studenți, domnul Rareș Magheru, student în anul 5 la Medicină Dentară și reprezentantul studenților în Senatul Universității de Vest Vasile Goldiș. Bună seara! Bună seara! Și domnul Antonino Nicolo, student în anul 2 la Medicină Dentară și reprezentantul studenților străini în Consiliul Facultății de Medicină. Bună seara! Bună seara! Nu avem în platou un student al acestei facultăți, însă avem un student străin, pe domnul Antonino Nicolo, cum spuneam, student în anul 2 la Medicină Dentară, și întrebarea mea este: de ce vine un italian să studieze în România la Arad? Care sunt avantajele? Ce v-a atras aici? Noi venim aici pentru ofertă. Oferta universitară e foarte bună aici. În Italia avem ceva problema cu aceste facultate, pentru că sunt aproape 50 candidate pentru un loc în Medicina Dentară, eu vorbesc. Și așa noi venim aici pentru că este, repet, o ofertă foarte bună, pentru că universitatea este foarte bună și ne pregătește pentru viitor. Cum sunt primiți în Italia absolvenții Facultății de Medicină Dentară din Arad? Există deja medici în medicina dentară care profesează în Italia sau încă nu aveți o promoție? Nu aveți o promoție. Deci nu știm cum veți fi primiți. Când este prima promoție? Anul viitor urmează să apară, da. Deci nu avem absolvenți. Dintre aceste avantaje, ați putea să-mi spuneți ce înseamnă mai mult? Calitatea învățământului, nivelul taxelor, atmosfera din campus, cea din oraș? Taxe, clar, sunt mai scump ca în Italia aici. Mai ieftin, scuze. Mai ieftin. Mă gândeam că uite ce ieftin este să studiezi în Italia, dar nu chiar așa, nu? Nu e chiar așa. Da. Sunt mai ieftin aici, din Italia. Aici noi putem să vorbim cu pacienți. Avem studii clinice, mergem la laborator, facem toți acestea, că în Italia nu se face niciodată. În Italia facem numai teoria. Deci nu există o componentă practică aplicată în timpul studiilor? Există, dar în practic nu face. E așa. Există în teorie în Italia, dar în practic nu se face numai. Și avem aici un campus. Noi facem toți lecții în un campus, dar ideea din unitatea academică. Dar clar e așa. Ca eu spun că noi suntem acasă aici. Noi avem cu părinții cadrelor didactice și cu fraților colegi. E un pic așa. E acesta ce gândim noi aici. Da, foarte frumos spus. Sunteți acasă, aveți condițiile optime pentru a... să vorbim și despre componenta practică și am să vă rog, domnule Nicolo, să îmi spuneți cum ați reușit până în acest moment să învățați puțin din această meserie sau mai mult din această meserie de medic de medicină dentară, mai ales că spuneați la începutul emisiunii că în Italia nu există atât de dezvoltată această componentă practică în facultățile de medicină. Da, e așa. Noi avem, pentru exemplu, în universitatea un curs de limbă română avanțată și așa ne ajută pentru să putem să vorbim cu pacienții. În Italia nu avem acest tip de practică. Nu știu adevăr pentru că nu este în Italia, pentru că e fundamental pentru viitorul nostru. Noi trebuie să facem un lucru unde e fundamental să vorbim cu pacient, să știm cum trebuie să vorbim cu pacient, să știm psihologie pentru să vorbim cu pacient. Și așa în Italia nu se face. Aici se face și pentru acestea. Și pentru acestea am vrut să vin aici. Și în ceea ce privește strict profesia de stomatolog, cum vi se par condițiile de practică? Ați intrat deja ați intrat în relație cu pacienții sau faceți doar exerciții pe acele manechine? Eu sunt în anul 2. Așa. Până acum nu. Și ceilalți colegi, cum se procedează în cazul lor? Da. Din ce an pot să intre într-o practică din aceasta pe viu? Din anul 3, cred că intră, nu?
în anul 3 intre în contact cu pacient și așa... Facultatea pune la dispoziție, deci avem contract cu Casa de Pensionari Carpu. Referitor la relația care există în interiorul campusului. Acolo, cum se desfășoară lucrurile? Studenția nu înseamnă numai toceală, învățătură, laborator, examene, mai înseamnă și altceva. Da, noi avem în universitate grupe mixte. Și așa noi suntem cu colegii români, că învățăm și așa putem să înțelegem diferite metode de învățământ. Și noi avem un reprezentant în Consiliu. În Consiliu, așa, avem un rol activ în activitatea facultății. Și noi suntem, nu știu, eu am mai mulți prieteni români aici ca italieni. Așa. Deci pulsează viața asta studențească și în Arad, pentru că vă spun drept, mă gândesc acum la alte vremuri de studenție. Eu nu întotdeauna văd, deși există două universități în Arad, nu întotdeauna văd o viață studențească foarte activă aici. Pot să vă răspund? Da, vă rog. Ca și decan. N-aveți timp așa ceva? Da, deci când am spus numărul mare de ore și de pregătire, asta 5500 de ore este numărul deci ceea ce se predă. Pe lângă asta mai urmează o activitate individuală. Deci studentul la medicină nu are timp să aibă viață și să socializeze decât în weekend și în vacanțe.